Daihatsu Feroza. Cablu de ambreiaj. S-a rupt cablu de ambreiaj, adică nu s-a rupt cablu, s-a rupt ăsta. Asta e de la pedală din interior și partea asta altă vine pe cutie de viteză. Da? Și vom înlocui cablul. Am cumpărat un cablu nou, aceeași treabă, același model și vom înlocui cablul de ambreiaj. Vă arăt pas cu pas. Prima dată introducem cablul cu partea asta în interiorul mașinii, da? Aici. Acolo băgăm cablu. Ăsta vine prin clema asta, după care coboară pe jos, pe șasiu, se duce pe șasiu până aici, jos chiar pe sub radiator și vine la cutia de viteze. Stați că vă arăt acum. Uite acolo. Ia se vede o gaură acolo, da? Aia. Gaura aia. No, prin gaura aia trece și se leagă în spate. În spate la furtunul ăla, dacă se vede, avem un acățător. Unde se acață? Stai să vedem. Ăla, vedeți? Ăla. Acolo. Acolo vine acățat. Da? Acolo. Printre toate am vrut să vă arăt că am pus și un contact general aici, da? Și asta e montat pentru siguranță. Când nu se folosește mașina, se decuplează, pentru că era un consumator și de atunci nu mai avem probleme. Bun. Aici venim cu continuarea imediat după ce punem pedala înăuntru. Aici trebuie să urmăm niște pași. Să vedem. Undeva aici trebuie acățat în pedală. Să vedem imediat. O să vă arăt. Aici înăuntru o să vedeți dacă luminați cu o lanternă. Are o agățătoare în formă de C. Cu mâna stângă, pe aici, pe lângă cabluri, sus. Da? Așa, pusă mâna, prins de cablu, altfel nu merge. Am încercat cu patent, nu merge. Prindeți de cablu și îl băgați pe ciocul de la pedală. După care aici nu strângeți, nu puneți siguranța până nu terminați, ultima dată. Ăsta iară nu. Coborâți frumos pe aici, da, pe sub palete, frumos pe șasiu. Tot așa pe sub palete, pe aici. Se vede cablul meu pe unde l-am băgat, da? Ăla. Așa. Merge până acolo jos. Acolo. Da? Acolo. Se acață acolo în cuiul de la căutător la cutie. De la debraiaj. Pentru debraiere. Da? Acolo se vede ceva, da? Acolo e degetul meu. Da. Bun. Aici l-am prins într-un clips. Așa. Vedeți? Într-un clips de plastic să nu vibreze. Și cam atâta. Asta e tot. Aici în colțul ăsta tot așa. Prins într-un clips.
Cam asta e tot. Dacă v-a plăcut, dacă aveți și voi aceeași problemă, da, asta a fost problema. Asta e partea de la pedală. Bun, pe data viitoare.